Salutare și bine v-am găsit pe canalul FV Vlog. În acest episod aș vrea să calibrez un multimetru digital mai vechi M890D. Pentru mine, cel de față având valoare sentimentală mai mult, însă nu-l mai folosesc de mult timp. În interior, din câte știu, sunt 3 semi-reglabile. În situația aceasta aș spune că nu se poate calibra pe toate funcțiile, domeniile de măsurare. Dar vom vedea. Să desfacem acest multimetru. Avem 4 șuruburi. Să vedem ce avem în interior. Cam asta este tot. Scoatem bateria de 9V. Se vede că pe seal screen ne indică că având 3 semi-reglabile. Unul aici și celălalt în zona asta. Deci 3 în total. Un PTC pe partea de măsurare, tensiune și rezistență. Singura siguranță fuzibilă e aceasta pe partea de miliamperi. Pe amperi nu avem. E inexistentă. Să desfacem și placa aceasta. Mai aveam un șurub, dar din păcate știu că s-a stricat partea de prindere. Să văd dacă reușesc în clip să o repar cumva, dar mă îndoiesc. Nu pără nimic. Placa. Asta este. Asta. Da, selectorul. Îl lăsăm într-o parte. Ce nu-mi place este că acele semi-reglabile sunt pe partea aceasta, ceea ce face extrem de grea calibrarea. Așa că, uitându-mă mai atent, mi-a venit ideea de a întoarce invers pe partea asta acele semi-reglabile. Deci o să le dezlipesc și o să le pun pe aici. Așa că o să calibrez în timp ce multimetrul este pornit. O să începem cu acest semi-reglabil. O să pun puțin fludor proaspăt pentru a-l scoate mai ușor, pentru a scădea temperatura de topire a fludorului. Practic l-am amestecat cu fludorul meu, având punctul de topire mai scăzut. Să văd dacă se scoate. Dacă mai ține un pic. Am avut fludor pe... Gata. Iar acum o să-l pun pe partea asta. O să fie practic în oglindă, dar nu mă deranjează. Pentru că pe aici pot calibra mult mai ușor. Cam mare vârful, dar e în regulă. Însă de ce nu au pus de prima dată semi-reglabile pe partea cealaltă? Curățăm la urmă. Trecem la următorul. Gata. Iar acum îl pun așa cum doresc eu. Perfect. Să curățăm cu alcool izopropilic. Prea bine să șterg doar cu alcool izopropilic pe aici. Înțeles că e nevoie de o pastă tip gel, un dielectric. Poate îmi spuneți voi în comentarii ce să folosesc. Exact. Am văzut pe internet, dar parcă nu vreau să folosesc așa la nimereală. Gata, semi-reglabilele au fost lipite. Am curățat cât de cât zonele unde am văzut flux. Nu am insistat prea mult, din câte se vede. Și pe partea cealaltă, lipiturile, că de fapt asta cred că vă interesează, da? Sunt în regulă, cele de aici și de aici. Să punem înapoi placa. Punem bateria înapoi. Am uitat de siguranța fuzibilă de pe miliamperi.
E mai mare. Eu n-am schimbat-o niciodată, dar se pare că e mai mare față de... Hai să vă arăt. Vedeți? E siguranță rapidă fuzibilă de 0,5 amperi, 500 de miliamperi. Iar multimetrul poate măsura până 200 de miliamperi. În fine. Lasă așa. Data viitoare poate o schimb. Dacă așa a fost spusă. Și să vedeți că funcționează. Da. Da. E bine. Prima calibrare pe care o să o fac este cea pe tensiunea continuă. În cazul acesta se reglează de semireglabilul VR1. Acum e mult mai ușor. Îl pornim pe acesta. Ca referință voi folosi multimetrul din partea dreaptă. Pornim sursa de laborator. Am reglat sursa la 10V exact. Și se vede că trebuie calibrat multimetrul acesta din stânga. Hai să învârtim invers. Să vedem. Se micșorează. Invers. Da, mai mult. Mai trebuie. Gata, am calibrat. Perfect. Chestia e că la multimetrele acestea, fiind cu scalare manuală, singura soluție cât de cât acceptabilă este să calibrezi doar pe o singură scală, deoarece pe celelalte va măsura ori puțin pe minus, ori pe plus, în funcție de cum au fost alese acele rezistoare. Hai să scădem tensiunea, să spunem la spre 5V, aproximativ 5V, chiar nu e rău, e bine. Suntem la sub 2V și să modificăm scala, să schimbăm scala practic și acum pe partea de 2V măsoară pe minus. Nu? Nu, măsoară bine. Da, e bine. Mă așteptam să aibă problema asta, dar nu e bine. Schimbăm scala. Foarte bine. Să creștem peste 20V. Mutăm scala. 20,5 afișează, puțin pe minus. Deci pe scala de 200 măsoară pe minus. Trebuia să afișeze 23,1. Pe curent continuu am observat că niciunul dintre celelalte două semireglabile nu calibrează pe acest domeniu. Dar totuși, cerem 1 amper, măsoară destul de bine. La 1 amper, ca referință tot acest multimetru, măsoară 1,01 amperi. Cam cu aproximativ 10 mA pe plus. Să vedem la 2, nu-i rău. 3 amperi, acceptabil. Aici la 4, da, puțin mai mult pe plus. Din păcate nu pot calibra pe curent. Am mutat și pe miliamperi, să vedem cum măsoară. Aproximativ 150 mA și ăsta măsoară puțin pe plus. Chiar e acceptabil, la cât de vechi e. Nu e rău deloc. Aproximativ 100 de mA și măsoară destul de bine. La 20 mA și mutăm pe scala următoare. Mai micșorăm la aproximativ 10. Între timp am aflat și ce calibrează cele două semireglabile, cel de aici și acesta. Oarecum sper că din informații cât de cât în regulă, VR2, semireglabilul de față, reglează offsetul și VR3, cel din zona asta, reglează câștigul. Vedem că există lângă el și un amplificator operațional LM324 cu 4 canale. Dacă am aflat cât de cât bine, VR2 de aici se reglează oarecum la jumătate și VR3 reglăm în funcție de ce valoare avem pe ecran. Dacă nu avem valoare corectă, îl modificăm în stânga sau în dreapta, învârtind de acest semireglabil. Dar vom vedea. Dacă voi știți altă metodă, îmi scrieți în comentarii, eu asta am găsit. Am luat la întâmplare, oarecum la întâmplare, 5 condensatori, iar ca referință vom folosi multimetrul din partea dreaptă de la Kaiwit HT118 pe măsurarea condensatorilor. Acesta e de 1,5 nanofarazi, iar multimetrul din dreapta spune că e de 1,51 nanofarazi. Să luăm și pe acesta ceramic, e de 10,99 nanofarazi. 11 nanofarazi.
Următorul din poliester, 101,5 nanofarazi, electrolitic, 957 nanofarazi. Și ultimul condensator electrolitic, 10,8 microfarazi. Să iau condensatorul din poliester de 100 de nanofarazi. Pornim multimetrul, să vedem cât măsoară, oricum nu e reglat cum trebuie, dar calibrăm acum. 122 de nanofarazi. Trebuie să ne dea aproape de 101,5 nanofarazi. Deci VR2 îl lăsăm pe la jumătate. Aici. Și să vedem ăsta. Cât? VR3. Scade, e bine. Am pus eu pe spate șurubelnița. Din păcate n-am una non-metalică, că ar fi fost bine. Hai că e bine. 101,5. Fain. Bun, la calibrarea condensatorilor e un pic mai dificil, deoarece după un timp, după ce calibrezi, valoarea crește, în fine, și trebuie recalibrat cumva, reajustat. Dar în fine, îl las așa deocamdată, nu mai schimb. În loc de 101,5 nanofarazi, oricum nici acela nu știu cât de bine măsoară, îl vede ca fiind de 101,7 nanofarazi, e suficient. Să luăm pe cel de 1,5 nanofarazi. Pe scala de 200 îl măsoară ca fiind de 1, schimbăm pe 20 nanofarazi, scala de 20 și îl vede ca fiind de 1,46, 1,47 nanofarazi. Suficient. Să vedem și cel de 11 nanofarazi, nu mai schimbăm scala. 10,42, 45 nanofarazi. Acceptabil. Să trecem la cele electrolitice, acesta de 957 nanofarazi. Trebuie să schimbăm scala pe 2 microfarazi. 920, 925 nanofarazi, mai jos decât ne indică celălalt, iar celălalt de 10,8 microfarazi. Aici trebuie să schimbăm scala pe 20 microfarazi. Haide, gândește, nu-l vede? Hai mă. Pe aproape. Hai că e bine. Afișează acceptabil. Nu mai stau să calibrez pentru că, cam asta e pe măsurarea condensatorilor. Pare să fie mai dificil de calibrat. Să verificăm și precizia pe măsurarea rezistoarelor. Folosim tot la fel ca referință multimetrul din partea dreaptă. Cablurile de test ale acestui multimetru ne indică în scurt aproape de 0 ohmi, 0,1 ohmi, iar celălalt, am pus eu altele mai bune, că cele originale nu le mai am de foarte mult timp, și în scurt ne indică 0 ohmi. Bineînțeles că o să măsor pe rând niște valori, iar pe filmare o să arăt ca și când ar fi măsurat în același timp. Aici avem 10,5 ohmi pe ambele. Mai departe măsură puțin pe minus, dar nu cu mult. La 1 kΩ e foarte bine. La fel și la aproape 10 kΩ. Aici pare să măsoare puțin pe minus, dar totuși e în regulă. Iar ironia face că multimetrul din partea stângă poate măsura valori de peste 60 megaohmi. Să continuăm cu verificarea preciziei pe tensiune electrică alternativă. Da, măsoară spre foarte bine, aproape de 230 de volți. Pe scala de 200 măsoară foarte bine. Pe scala de 20 de volți măsoară puțin pe plus. Să evaluăm și precizia măsurării curentului alternativ. Aici a fost o provocare, deoarece nu am un autotransformator
și un rezistor de putere variabil, așa că am folosit un transformator mic și niște rezistoare de putere de valori fixe. Să începem cu un curent de aproape 1 amper și se vede că măsoară destul de bine, aproape de multimetrul din partea dreaptă. Să vedem și pe miliamperi. Chiar nu-i rău, diferență de câțiva miliamperi. Să încercăm și la aproximativ 100 de miliamperi. Mai departe, să măsurăm și factorul de amplificare, HFE, a 4 tranzistoare bipolare, 2 de putere mică, iar celelalte 2 de putere medie. Ca referință vom folosi multitesterul T7 din partea dreaptă. Începem cu primul tranzistor. HFE 529. Să vedem cât ne arată cel de aici. 559, foarte aproape. Celălalt tranzistor BC557, ăsta e PNP, cu minus pe bază, HFE 386, chiar foarte aproape, 376 HFE. Trecem la tranzistoarele bipolare de putere medie, BD139, HFE 93, iar multimetrul din stânga ne arată 82 HFE. Și la ultimul tranzistor, BD140, HFE 163, iar cel de aici foarte aproape, 168 HFE. Interesant. În sfârșit, ultima măsurătoare, testarea pe funcția de diodă, deși aici nu prea e relevant, deoarece contează mult ce curent dă multimetrul, dar asta vom vedea în cazul de față un pic mai târziu, ce tensiune avem pe funcția de diodă și ce curent poate da. Să testăm o diodă redresoare și ne dă căderea de tensiune de 607 mV. O diodă Schottky, trebuie să avem o cădere de tensiune mult mai mică. 185 mV, 181. Un LED roșu, îl aprinde puțin, dar multimetrul nostru nu ne arată căderea de tensiune. Un LED albastru, da, LED-ul albastru îl aprinde extrem de puțin, foarte puțin. LED galben și unul verde. Iar acum clar ar fi relevant ce tensiune și ce curent avem pe funcția de diodă a multimetrului de față. Să vedem ce tensiune avem. 2,33, cam mică tensiune. Trebuie menționat că bateria din interior de 9V este nouă. Da, să mici mai bine. 2,44 de volți. Iar acum să vedem și curentul. 1,15 mA. Foarte zgomotos buzzerul respectiv. Hai să termină clipul în care am arătat calibrarea unui multimetru digital M890D. Pentru mine acesta având mai mult valoare sentimentală, deoarece a fost printre primele cumpărate când m-am apucat de electronică. La calibrarea capacității a fost un pic mai dificil, dar cred că totul a decurs destul de bine. Am rămas surprins că măsoară chiar foarte bine rezistoarele. Așa că, la cât de vechi este multimetrul, aș spune că s-a descurcat chiar prea bine. Dacă v-a plăcut clipul de azi, nu uitați de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!